dimineața am ajuns la prima livrare. Intră cu spatele cu remorca. Puțin mai dificil deoarece a plouat seara și a trecut. Dar nu e problema. Avem depus deasupra pe platou palete ce avem pe remorcă, unul de camion și probabil că de jos, deci. Mai întâi de toate să deschidem macaraua. Deci o casă în renovare, aici o nouă. Senzorul cu partea dreaptă. Unde e nevoie de foarte mult. Aici lucrăm pe cealaltă parte. Cioapă verzi. Acum ok. Meniul de macara. Moară jeepul. Al doilea braț. Țien. Cu brațul principal. Mare grijă că avem doar 1 cm la dispoziție. Jeepul merge acolo sus și voi agăța furca, după care mă voi urca sus pe casă pentru a avea vizibilitate mai bună. Așa de platou unde trebuie să le descărcăm materialele.
cu siguranță vom mai livra materiale, de aceea vom pune paleții în extremități, pe colțuri, pentru a le facilita băieților munca. Și cred că ori după amiază, ori mâine dimineață vin cu alt transport. Dar cred că o să fiu camion remorcă plin, full. Dar până voi veni, le voi pune pe colțuri, așa ei pot să facă deja conturul etajului. Bine. Nu putem intra cu furca complet în palet, deoarece paletul e mult mai mic la bază decât suprafața furcii, lungimea furcii, și riscăm să atingem celălalt palet. Așa că intrăm cam 3 sferturi. Deci noi furca intrată complet la maxim. Aproape de zid. Să reglăm puțin furca. Acest model de paleți nu pot să-i pun bolțurile la furcă. Vedeți? Uite. Deci este așa. Nu pot să pun opritoarele alea. Și în momentul când intru cu furca în palet sau ies din palet, mai joacă și îmi fuge în laterale sau pe interior. Deci prea aproape de zid, deoarece îi vor face schelă pe interior și au nevoie de 1 metru, 1,5 metru de spațiu.
presați unul lângă altul. Colegii mei magazinieri și trebuie să repoziționați mereu. Nu riscăm să-i răsturnăm. Cum pare să fie bine. ultimul palet. Să ne dă mereu de furcă că mereu e lipit de barele din față. Trebuie să intrăm puțin sub el. Așa. Puțin înșpanăm, învârtim, rotim. Ok. Lăsăm jos, luăm din nou. În poziție corectă. Și am plecat.
Nu mai în spate ce zidul e mai lung. În față mai au cofraje de făcut. Și mai au un palet care este deja livrat în șantier. E jos lângă schelă, o să le pun pe urmă. Mai ieșim de aici? Hai de încărcăm. La a doua adresă, avem paletul ăsta descărcat, trebuie să-l punem sus pe acoperiș, doar că aici mai avem și materialele care au fost deja livrate în șantier, panouri solare, noi o să le punem sus toate. Smor sus, iar de acolo îi vom palet gata. Al doilea palet vine la schelă. Vine protecție pe conturul clădirii. Băieții deja pregătesc locul unde o să ne panourile, paleții de panouri. Palet. Avem 3 paleți de panouri solare. Cine știe valoarea acestui palet plin cu panouri solare? Gata și ultimul palet. Strângem acaraua și putem următoarea adresă. Aici avem cei 3 paleți de panouri. O protecție pe jos pe rufin, pe acoperiș. Urmează să fac bara de asigurare. După care vor monta panourile. Materialele sus.
la ultima adresă care a fost ultima adresă. Un pare de țiglă dat pe casei. Apărarea e aproape la maxim strânsă, atinge cam o piesă. Au. Deci container de la noi aici. Ja, zie je. Frumos. Degeaba pui cornul, frate. Degeaba. Uite că au de trecut. 4 beluxuri. Plus palet. Pentru că merg cu acoperișul. Transcheală. Un băiețul ăsta Alexei la vreo la mână. Înțeleg. maximum. Măcar la maxim, jeepul la maxim. Băieții doreau mai încolo, dar n-am nicio șansă.
gata și pentru astăzi. Sper că v-a plăcut ceea ce am filmat astăzi, câteva secvențe din munca mea. Nu uitați să lăsați câte un comentariu dacă aveți câte o întrebare și câte un like, vă rog. O zi bună, vă salut pe toți! Pe mâine!